Bine ați revenit la canalul meu de YouTube. Dacă veți găsi acest video interesant, vă rog frumos nu uitați să vă abonați și să dați un like. În videoul de astăzi aș vrea să vă prezint trepiedul video și foto de la Yongteng, modelul VCT668. Este un trepied pe care l-am achiziționat din dorința de a face videouri și poze de calitate, atât pentru viața mea personală, cât și pentru canalul de YouTube. Este un trepied achiziționat online, a costat aproximativ 150 de lei. Este un trepied care are o înălțime minimă de 46 de centimetri, poate fi înălțat până la 1,5 m. Greutatea lui este de 1,21 kg și suportă un aparat foto sau un telefon de maxim 3 kg. Eu în principiu l-am luat să-l folosesc cu camere ușoare, cel mult un mirrorless și bineînțeles cu telefonul. Dacă desfacem cutia, vedem ce este înăuntru. Bun. Este băgat într-o pungă și văd că are și o husă. Asta îmi place pentru că va putea fi transportat foarte ușor. Husa este neagră, pare impermeabilă. Are și o mică curelușă ca să-l poți ține, probabil îl poți lua și pe umăr. Să-l desfacem. Ok, acesta este negru. Am văzut că există și o variantă pe gri. Eu am vrut negru, îmi place culoarea negru. Are niște manuale în chineză. Nu mă interesează, haideți să dăm husa un pic deoparte. Bun. Așa arată trepiedul. Este un trepied foarte ușor. Da, sau aș putea să-l car cu mine în ghiozdan. Bun. Este un trepied pe clame. Da, se deschide foarte, foarte ușor piciorul. Și ca să prinzi în poziție, pur și simplu trebuie să apezi această clamă. Îmi place. Nu-mi plac cele prin șurub, prin rotire. Are picioare flexibile dintr-un cauciuc. Cauciucul pare foarte bun. Astfel încât să poată sta pe orice teren denivelat sau drept. Aici, dacă observați, are un cârlig pentru a putea agăța greutăți în cazul în care afară bate vântul sau trepiedul stă pe un teren denivelat și să nu fie răsturnat. Da? Acesta este capul fluid. Cred că înregistrează video de foarte bună calitate. O să-i facem o probă. Cu multe reglaje. La fel o să-l montez și o să încerc să-i fac o probă. Bun, și în descriere cea care are și o bulă de nivel. Aha, am găsit-o. Aici. Cea verde este bula de nivel. Mi-a plăcut ca bula de nivel să avem una și pe cap. Dar, din păcate, avem doar pe corpul trepiedului. Bun, îl montez, să vedem cum arată montat. Deocamdată, la prima vedere, sunt foarte mulțumit, arată extraordinar de bine. Așa arată trepiedul când este montat. Și trepiedul permite următoarele reglaje. Din acest mecanism se poate regla, strânge sau deșuruba mișcarea pe verticală. Trebuie să vă zic că se mișcă foarte, foarte, foarte lin. Bun. Pentru a strânge și a rămâne în poziție, pur și simplu sucim acest mâner.
De asemenea, din acest mic șurub se poate regla mișcarea la 90 de grade. Îl strângem. Din această roată se reglează mișcarea 360 de grade pe vertical. Dăm drumul. În momentul de față putem să-l sucim 360 de grade. Să vă spun că mișcarea este una extrem de lină și probabil video o să iasă extraordinar de bine și de clar. Bun. Este dotat cu sistem Quick Release. Pur și simplu, pentru a da placa jos, tot ce trebuie să faci este să tragi de această manetă și suportul iese. Montezi camera sau suportul telefon pe această plăcuță. O introduci la loc. Tragi. Repriți on place și stă la locul ei. De asemenea, acest trepied este dotat cu un mâner ce permite ajustarea trepiedului pe înălțime. Dacă dăm drumul acestei rotițe, veți observa că cu ajutorul acestei manivele, dacă dau de ea, putem ridica această tijă unde este prins capătul. Dacă dau de manivele invers, capătul coboară. Pentru a pune capătul în poziție, strângem acest șurubel ce fixează tija. Și un ultim aspect pe care aș vrea să vi-l arăt este faptul că are un sistem de lock in place aici, astfel încât să putem regla distanța dintre picioare, da? Distanța bazei. Deci, pur și simplu, dacă vrem să micșorăm distanța dintre picioare, îl facem în poziție unlock, ridicăm, să vă și arăt, și în momentul ăsta, vedeți, strâng picioarele. Tot ce trebuie să fac este să-l aduc în poziție lock și în momentul ăsta trepiedul are o distanță mult mai mică la bază și s-a mai înălțat puțin. Acesta este un test video pentru a vă demonstra o calitate a videoului de 1080p cu 30 de frame-uri pe secundă, cât de fluent și cât de lin se mișcă acest trepied. Haideți să încercăm și o mișcare pe verticală. Da, senzația este una foarte plăcută. Sper ca și în realitate videoul să iasă foarte lin. Acesta a fost review-ul meu pentru trepiedul video cu cap fluid Yungteng VGT668. Dacă v-a plăcut, vă rog frumos să vă abonați la canalul meu de YouTube și să dați un like acestui video.